Eu sunt Leonard și astăzi o să începem o nouă serie de jocuri. Acest joc se numește Turbo Dismount. Hai să începem. Eu o să aleg această mapă. Așa. Uitați. Așa de mare. Uitați. Dacă puteți, vă alegeți omulețul, o să mergeți pe ăsta. Mare ego. Și dăm Turbo Dismount. Atât aș da eu. Uitați. Oha, ce zburat! Bă, o trăit! Acum o să dăm restart. Vedem că putem să luăm altă mașină. O să luăm pe motocicleta asta. Putem să schimbăm rampa. În loc de asta o punem pe asta. Da. Ready. Și acum se merge cu motocicleta. Wow. O să pun pe pauză. Am revenit. Am avut o problemă. Hai să începem din nou. Nu știu, cred că să schimb rampa cu motocicleta. O să pun pe asta, că e mai sigură. Am primit un mesaj, scuzați-mă. Hai să dăm drumul. Oh my god! Uitați cum pleacă. What? Uitați cum au plecat, să sări coarnele. Deci, uitați ce scor am. Uitați ce scor, numai ce scor am. Acum să vedem, să dăm camera să vadă așa. Să ne schimbăm mașina. Să spun mașina tancul. Uitați tancul. Cum arată un tank. Și dăm drumul. Merge cu tancul. Bă, fac, uitați! A plecat! Uitați! Uitați! Ai! Hai să-mi restart. Asta a fost prea de tot. Tancul ăsta nu are nici sens. Nu are. Ai dat încetul. Go! Hai, plecați! Așa. Da, și am uitat să spun, cred că l-ați auzit pe Coffee Benz, căutați-l pe YouTube, este și la un YouTuber, v-a spus despre mine, știu. Așa că, dați-mi un like, abonați-vă pe canalul lui și al meu, dacă vreți, nu vă oblig. Da, mergem cu viteză maximă acum, da. Uitați ce tare merge. Merge cu 50 la oră maximum. Uitați că nici măcar nu sare pe rampă, deci cea mai tare viteză era asta. Dar să încerc să dau viteza maximă ca să meargă mai repede. Nu merge lac sau ceva de genul. În fine, da. O să dau o dată viitoare. Eu am făcut canalul ăsta de YouTube doar din distracție, nu pentru bani sau pentru alte chestii, doar din distracție. Oh, what? Oh my god. Nu știu, nu știu cum rezistă. Dar să spunem că să ne schimbăm, putem să ne punem Momo cum este așa, cum vreți să stați așa. Uite așa să stea. Să ne schimbăm și voi să schimbăm și mașina. Ne punem un de asta. Putem să ne punem altul. Păi așa. Dăm drumul, hai.
Mergi cu viteză maximă? Go. Hai. Să începem. Bă! What the fuck? Ne prăbușim, what the fuck? Au! Wow! Da, my god, o sări și pernele. Au! Au, m-am pălit data asta rău. Că este primul meu video. Nu chiar primul meu video, dar sper ca să fac și eu măcar 5 abonați. Da, merge cam nașpa acum. Hai să ne schimbăm mașina. Să ne punem autobuzul ăsta. Ia uitați. Uitați aici. Bă, what the... Ah, bă, să... Ah. Uitați fața la om. Bine, ai spus fața la om și cred că n-am văzut postură, dar vreau să schimb mapa. Select nivel. A select asta de poliție, să vedem că era cu una de poliție. Uitați, asta-i. Hai să o alegem pe asta. Uitați cum e. Ne dăm drumul. Uite, îți dăm drumul. Acum, uitați, că ne urmărește poliția. Deci, la mapa asta așa e ceva... Ai vedea că ne urmărește poliția. Uitați-o. Uitați, o pornit poliția la noi. Au, fac, au! Vrea să ne dea jos, o să se facă tampon amândouă. Au, bă! Vrea să ne dea jos, să ne sege autobuzul, dar nu poate pentru că autobuzul nostru e mai mare decât mașina lor de poliție, așa că câștigăm. Uite cât scoram. Oh, fuck, oh, fuck. Așa, hai. Să și cu motocicleta, avem dacă ne prinde cu motocicleta. Deci, că am pătălit poliția. Da, la un timp ne răsturnăm și, bă, ne-a răsturnat. Ne scor, deci am câștigat scorul. Fiți atenți, pentru că ne-a prins poliția, am câștigat scorul. Așa că o să schimbăm, am zis că fac pe motocicletă. Și motocicletă fac. Acum hai, bă, eu m-am dat viteză la maxim aproape. Bă, ce viteză prinde. Uitați. Nu ne urmărește poliția. Uitați că nu ne urmărește poliția. Și nu ne... Au, credeam că luam asta înainte. Aoleu, fac. Naiba, uite. Mi-a stricat mașina asta, deci dacă nu era mașina asta aici, puteam să scăpăm de poliție. Sigur, dacă nu era mașina. Acum hai să începem din nou, vedem dacă ne mai prinde cu viteza tot așa la maximă probabil. Uitați cum mai ia, uitați. Hai din... Eu sări capul! Uitați, eu sări capul la mamă! Uitați! Uitați cum merge cu mașina! Uitați! Nu mă uitați cum merge cu motocicleta! Uitați cum merge! Uitați cum merge capul fără cap! Din cauza poliției a rămas fără cap și fără o mână. Uitați, mâna nu mai... Aleu și... Deci avem nescor. Deci suntem campioni cu motocicletă. Ne sări capul de pe motocicletă. Am dat viteza mai înceată ca să ne prindă poliția să vedeți cum ne sfărâmă. Ne sfărâmă ca pe o furnică, ceva de genul. Bă, nu merge cu viteza aproape de maximă, dar nu vedem cu poliția asta nu... Ați văzut? Ați văzut? Că v-am zis că ne sfărâmă. Uitați că mi-e... Bă, iar ne zbura capul, fiți atenți de capul meu. Au, fac. Deci uitați corpul meu, sub săracul om. Dacă ar fi ceva în realitate, mi-ar fi milă. Hai din nou. Dăm cu o viteză mai mare ca să nu ne prindă. Uitați cum o ia. Uitați cum o ia cu mașina asta, cu motocicleta cu viteză mare. Să ne prăbuși... Bă, nu, o luăm pe lângă laterală. Mașina! Au, fac, chiar mi-a sărit capul și un picior și o mână, nu știu unde-i. Nu mâna. Văd numai piciorul. Cred că mâna, e sub mașină la polițist undeva.
Și ne scorul nou. Avem, nu știu, scorul ăsta. Deci scopul acestui joc e să te prindă sau să mor din cauza să faci cât mai mare scor. Ia uite, din prima, ce să mai... Deci dacă vă plăcut acest episod, nu uitați dați un like și să abonați la acest canal. Pa!